Două persoane au murit arse de vin urma unui accident rutier petrecut între Orjova și Băile Herculane. La fața locului au intervenit de urgență trei echipaje de pompieri cu trei autospeciale cu apă și spumă, o ambulanță Smurd și una a Serviciului Județean de Ambulanță. Un bărbat, cetățean croat, în timp ce conducea un ansamblu de autovehicule pe DN6 în afara localității Orjova, a intrat în coliziune cu un autoturism care se deplasa în fața sa, condus de un bărbat de 50 de ani din localitatea Unirea, județul Dolj. În urma impactului, autoturismul a ieșit în decor, intrând în coliziune cu un copac care se afla pe marginea părții carosabile, fapt care a determinat autoincendierea sa. Pompierii au reușit să stingă incendiul, dar pasagerii autoturismului erau deja decedați. Focul a fost devastator, iar ceilalți participanți la trafic nu s-au putut apropia de mașină. Autoturismul arzând complet, în interiorul acestuia fiind surprinse două persoane. Din nefericire, cele două persoane nu au putut fi salvate, incendiul fiind stins de către pompieri imediat după ajungerea la locul evenimentului. Cele două persoane se aflau decedate în autoturismul cuprins de incendiu. Polițiștii au întocmit dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de ucidere din culpă.